Echipa care a făcut pentru prima oară pasul cel mare nu a fost din capitală. A fost o echipă din provincie, Universitatea Craiova, o echipă care în 1982-83 a reușit să ajungă până în semifinalele Cupei UEFA. Cu un lot de internaționali care îi cuprindea pe Lung, Negrilă, Tilihoi, Ștefănescu, Ungureanu, Țicleanu, Beldeanu, Donose, Balaci, Giolgău, Crișan, Cârțu și Cămătaru, Universitatea Craiova a dominat fotbalul nostru timp de 3 ani și a reușit să se impună și pe plan internațional. Având în Balaci și în Cămătaru jucători care ar fi fost doriți de orice echipă de pe continent, campioana unei mari iubiri și-a făcut mâna în Cupa Campionilor Europeni în sezonul 1981-1982, atunci când a ajuns până în sferturile de finală, unde a fost eliminată de Bayern München după un 0-2 la Craiova și un egal 1-1 la München. Periplul în Cupa UEFA a început împotriva unei echipe italiene, AC Fiorentina. Meciul este într-adevăr greu, stimați spectatori, după cum observați, echipa Universitatea domină, însă clasa Fiorentinei, clasă certă, face ca nu numai să nu se poate marca un gol craiovean, dar iată acum câteva clipe a înscris Fiorentina prin această frumoasă lovitură de cap. Toni, autorul golului, acum Donose. Și a doua bară, de asta dată Balaci a trimis cu capul în bară, a doua bară a echipei craiovene, în sfârșit și golul, mult așteptat și meritat, Ungureanu. Balaci. Și lovitură de colț în favoarea echipei Universitatea, care din nou a început să domine cu autoritate și să redea partidei aspectul pe care l-a avut în general în primele 45 de minute. Balaci. Gol! Gol de toată frumusețea! Încă 4 minute din această partidă. Balaci execută și gol! 3-1 în favoarea echipei noastre. Derută în apărarea italienilor și 3-1 în favoarea Universității Craiova. La Florența, gazdele au dominat copios, trecându-și în cont și o bară. La ora aceea, AC Fiorentina avea o echipă foarte puternică, la ei jucând Daniel Bertoni și Passarella, doi argentinieni care câștigaseră titlul mondial în 1978, și Antonioni, campion mondial în 1982 cu naționala Italiei. Meciul a fost decis după o lovitură de la 11 metri acordată pentru un fault în careu. Antonioni a executat și a reușit să marcheze golul de 1-0. Mai era vorba de un singur gol pentru ca echipa italiană să se califice în turul următor, gol care însă, din fericire pentru noi, nu a venit. Trezită la realitate, Universitatea Craiova a început să se apere mult mai bine și a încercat să contraatace, lucru care i-a reușit. Italienii au fost ținuți departe de poarta lui Lung și craiovenii și-au creat câteva ocazii prin masivul Rodion Cămătaru, prin Balaci și prin Donose. În turul următor, echipa craioveană urma să evolueze împotriva unui adversar mai modern.